Mai aveți aceiași prieteni ca și la început? De toda la vida, sí, yo sí. De toată Yo viața, sí da. tengo Eu am muchos amigos que son foarte de toda mulți mi prieteni vida. care sunt de o viață Y creo que eso es bien și importante cred că e foarte important. porque eso quiere decir, y todos tienen Asta amigos que han tenido înseamnă, și toda su vida. toți dintre noi au Y también prieteni de o hemos hecho viață. nuevos amigos Ne-am y făcut și noi amigos en prieteni, muchos sigur, și países, prieteni que în eso es foarte bien multe padre, țări și gracias a asta e RBD, nemaipomenit como todos ellos, datorită muchos amigos. trupei. Și voi sunteți prietenii Pero noștri. también es bien lindo Și e foarte que frumos, tengas e foarte tus frumos amigos și să ai niște de toda la vida, prieteni de o porque eso viață, quiere decir que no fiindcă hemos asta cambiado, înseamnă que că nu seguimos ne-am siendo las schimbat, mismas că am rămas personas aceleași persoane, desde siempre y que aceiași oameni RBD din totdeauna viene și a că hacer RBD algo increíble en a nuestras făcut vidas, un ceva sueño hecho incredibil în realidad, viața algo que nunca noastră, s-a esperamos, transformat un pero vis algo que în nos sigue realitate, manteniendo en dar la asta tierra y ne siendo los menține mismos cu seres picioarele humanos. pe pământ, ne face să rămânem oameni. Poncho, care ești tu? Ok, gata, am rezolvat și problema asta organizatorică. Mai stau pe capul tău puțin, pentru că vreau să te întreb ce înseamnă toate chestii. Câte sunt? ¿Cuántas hay? No, pues no sé. Câte? Nu știu. 1, 2, 3, 4, Antes tenía más, antes tenía Înainte hasta aveam por mai atrás, multe, aveam cam până pe aici. pero de pronto ya me pesaba mucho la mano. Dar deja mâna mi-a terminat prea Entonces, greu, he estado quitando algunas. așa că mi-am dat jos No câteva. quitando, sino que se me Nu han le-am dat caído y de jos, ci pronto se mai degrabă pierden. mi-au căzut sau Pero le-am casi pierdut. todas son de deseos. Dar aproape Sí, toate significa le-am que pus cuando ca se să-mi te doresc, cae fiindcă îmi alguna, doresc ceva se te va cumplir și el atunci deseo. când îți cade Así una que es înseamnă bueno că que ți se se îndeplinește caigan. dorința. Deci e foarte bine că îmi Ok, cad. dați-mi și mie o farfec atunci. Bun, în timpul vostru liber, ieșiți împreună? Mă rog, timpul vostru liber, dacă mai aveți așa ceva. Ieșiți împreună, toți 6? Pues casi nunca tenemos tiempo libre. Nu avem aproape niciodată timp liber, Pero cuando tenemos tiempo libre, dar atunci sí, când de avem pronto totuși vamos al timp, cine, mergem uneori la film nos vamos al zoológico, a Mai le gusta sau mergem la zoo. a Mai le gusta ir a ver a los osos. Lui Maite îi place să meargă să vadă ursuleții. Sí. Y a Anaí le gustan las focas. Iar lui Anaii îi plac focile. Y a Dulce los changuitos. Iar lui Dulce îi plac tot ursuleții. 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 Ursuleții, ha? Sí, me gustan los Da, îmi plac ursuleții, pero no hay tiempo de ir al zoológico dar nu avem tampoco. timp să mergem la zoo, din păcate. Sí. Bun, Cabral, eu cred... Scuze. No, pero lo que sí es cierto es Însă que e cuando de adevărat că pronto, atunci por ejemplo, când estuvimos en vacaciones am esta fost semana, de, tuvimos 5 în días vacanță, am avut 5 sí nos zile vimos, libere salimos săptămâna juntos y trecută todo. Yo creo que și eso es ne-am importante văzut, am porque ieșit împreună, independientemente fiindcă e que foarte estamos important să trabajando faci todo el día, asta. hemos hecho una Deși muy buena muncim amistad. Entonces toată estamos ziua ahí al împreună, pendiente. suntem prieteni No, acum entonces, și Cristian, suntem mereu este unii cu viernes ceilalți. estuve en Hoy No Me Puedo Levantar en una obra española. Y Așa ahí că fuimos todos Cristi a a echarle fost la, porras y todo, să porque es joace parte într-o de piesă nuestra și ne-am familia. dus să-l încurajăm, fiindcă e o parte din familia noastră. Cabral, eu cred că a venit momentul potrivit să relansez o provocare. Adică, la noi se zice adevăr sau provocare. Noi renunțăm la provocare, la a face ceva. Așadar, eu sunt convinsă că voi știți absolut tot unul despre celălalt, dar în această seară vă dăm ocazia să mai aflați câte ceva. Așadar, pe rând, vă voi lua, n-aveți scăpare niciunul, să vă puneți câte o întrebare, câte o nelămurire pe care o mai aveți pentru vreunul din colegii voștri. Adela, vezi că a murit traducătorul. Mai dă-i spațiu că l-o mor. Ok? Ok. Cine-i primul? Yo. ¿Yo qué? Ce? Așteptăm puțin. Se Ah, traduce? yo le pregunto algo a alguien. Adică eu să întreb ceva pe cineva? ¿De ellas? Da? Pe ele? A ver. Ia să vedem. Para Maite. Pentru Maite. Maite, queremos saber fecha y lugar de la Vrem boda. să știm locul și data anunții. Oye, yo tampoco sé, Cris. Nici eu nu știu, Cris. Es que un día va a haber, un día, ya cuando O să se întâmple într-o zi și atunci o să știți. Dar nici eu nu știu când o să se întâmple, nu prea avem timp. Așa că o luăm încetișor. Acum întreabă Maite pe Cris.
Ok. ¿Cómo duermes en las noches? Cum dormi noaptea? Encuerado. În pielea goală. Ok. Señor. Ani. Para Anaí. ¿De qué color te vas a pintar el pelo? ¿Más oscuro? Ce más culoare o să-ți faci părul? Mai întunecat sau mai deschis? Muy buena pregunta, porque Foarte bună resulta que les voy întrebare. a contar algo. Și vreau să vă ¿Se acuerdan povestesc que lo ceva. tenía Vă amintiți café? că aveam părul cafeniu? Y ustedes han de decir, ¿por qué otra vez es Probabil güera? că se întreabă de ce, vă întrebați de ce m-am făcut iarăși blondă. Ok. Lo que pasa es que fuimos, estos Ei 5 bine, días que nos dieron În libres, cele 5 me fui zile a la libere playa am fost la plajă y por el agua del mar și din cauza se me apei hizo la- mării se me aclaró. s-a deschis la culoare. Ahora no sé qué hacer, ¿me dejo Acum así nu o știu me ce să pongo fac, oscuro? să rămân ¿Qué așa hago? sau să-mi întunec iarăși părul. Ce să fac? ¿Así? ¿O café? Să-l las așa sau să fac mai întunecat? Așa? Así se queda. O să rămân așa. Ellos lo quisieron, así se queda. Ei au vrut așa, așa că va rămâne în culoarea asta. Anaí. Poncho. Anaí para Poncho. Nu neapărat poncho. ¿Qué le pregunta? Ce să-l întreb? A Christopher. A ver, Ponchito. Ya sé que le voy a preguntar. Știu ce să-l întreb. ¿Qué opinas de las traumadas? Ce părere ai despre traumele? Las adoro Le ador y de verdad les agradezco mucho todo el apoyo y și vă cada mulțumesc vez mult pentru que sprijin. vamos a un concierto De a câte ori Brasil, mergem Chile, Venezuela, la un Colombia, concert, México, oriunde, în orice Rumanía, țară, chiar și în România, siempre están ahí y ele de sunt verdad mereu los alături quiero de noi. mucho. Vă Ani iubesc también foarte quiere mult mucho a las traumadas y muchas și gracias. Ani vă iubește mult. Vă mulțumim Los mult. amo. Poncho? Christopher. Para Dulce, ¿eh? Dul, si un día pudieras Dacă hablar con într-o un zi ai hada, putea să vorbești ¿qué le cu o dirías? zână, ce îi spune? ¿Qué le dirías a un hada? Ce îi spune tu unei zâne? El coche. ¿Qué le pediría un deseo? Mi-aș spune o dorință. ¡Qué deseo! Ce dorință? Alfompas Le de oro. pediría... ¿Qué? No, le pediría que todo mundo I-aș pudiéramos cere ser ca absolut felices. toată lumea să poată să fie fericită. Y ahora yo una pregunta. Acum e rândul Pero meu. ayúdenme. Ajutați-mă! Ya sé. Gata, știu. Baba bibam. ¿Qué significa bondi? Ce înseamnă bondi? ¿Cómo? Las bondis, ¿qué significa? Ce înseamnă bondi? A ver si tú sabes. Să vedem significa? dacă știi. Ce Ce înseamnă? significa? Păi ce înseamnă? Ah, bondis. Bondi. Bon es de von Uckerman y Bondi. de es de dulce. Bon vine de la von Uckerman, numele lui de familie, și Dul de la Dulce. Sí, ¿no? Asta e? Foarte bine. Bun, acum vă închipuiți că știți totul despre ei, ce mănâncă, cum dorm? Mai sunt și lucruri ce v-au rămas necunoscute. Să le aflăm acum!